Salutare, dragilor! După cum vedeți, astăzi sunt la magazin, la magazinul Vegan Good Health și o să discutăm despre dieta vegană, ce este ea și câteva mici beneficii, dar în special aș vrea să vă explic ce înseamnă de fapt o dietă vegană. Nu toată lumea își dă seama, dar dieta vegană este sănătoasă, dar doar dacă este perfect echilibrată. Este de fapt important de înțeles că a urma o dietă vegană nu înseamnă eliminarea tuturor tipurilor de proteine în favoarea unei diete bogate în carbohidrați și zaharuri în general. Dimpotrivă, pe ceea ce se concentrează o dietă vegană corectă este echilibrul perfect între legume, fructe, carbohidrați complexi și proteine vegetale. Aportul de proteine este important și este esențial, deoarece acestea includ aminoacizii esențiali necesari pentru a rămâne sănătoși. Dieta vegană este de fapt o dietă lipsită de orice aliment de origine animală. Prin urmare, în mod concret, este o dietă care nu implică consumul de carne, pește, ouă, lapte, produse lactate și în unele cazuri chiar și mierea. Cu toate acestea, o dietă vegană nu înseamnă să mănânci doar legume, paste, orez și pâine și chiar mai puțin, nu știu, dulciuri în cantități mari. Într-adevăr, o alimentație vegană este un excelent punct de plecare pentru a învăța să urmezi un stil de viață mai sănătos și mai durabil pentru mediu. Și în ceea ce privește sănătatea, este esențial ca dieta vegană să fie elaborată și decisă împreună cu un nutriționist pentru a nu se confrunta cu deficiențe riscante și debilitante. Sau să vă documentați foarte bine. A deveni vegan, urmând o dietă echilibrată, aduce beneficii mari sănătății unui adult fără patologii speciale. În primul rând, eliminarea proteinelor de origine animală reduce și nivelul de colesterol rău din sânge. Mai exact, există o reducere medie de 19% a colesterolului LDL și o scădere a grăsimii corporale cu 400% mai mare decât cea a vegetarianilor. Acest lucru duce inevitabil la o reducere a riscului cardiovascular. Atunci când este combinată cu un stil de viață sănătos și cu consumul de alimente precum cereale integrale și leguminoase, dieta vegană vă permite de asemenea să vă detoxifiați și să pierdeți kilogramele în plus. În plus, întotdeauna, prin dobândirea unui stil de viață sănătos și activ, zahărul din sânge își va avea și beneficiile prin menținerea stabilă la nivelul optime. În cele din urmă s-a demonstrat că cei care urmează o dietă vegană pot reduce riscul de a fi afectați de boli degenerative și acea nutriție vegetală predispune la un somn mai bun și, dacă este urmată bine, crește și nivelul de energie. Există evident un foarte mare dar, dacă nu este urmată de un nutriționist. Dieta vegană poate duce la deficiențe severe de vitamina B12, iar aceste deficiențe predispun în schimb la boli neurodegenerative, precum Alzheimer-ul